Salut, sunt Asabe Adrian și azi voi face un bike check. Încep cu cadrul Mitsubishi Evade de 21, roata spate compusă din Shadow Raptor, spițe Salt de viața lor și jantă Proper Magnalite, cauciuc Shadow Strada, Simone Baraco Signature, angrenaj Dartmouth Tipo 32 de caneluri, foaie Dartmouth Fetish, lanț compus din zale Dartmouth și zale KMS, Carena, cheiță King, TJ20, 6 Stranger, roata față tot din butuc Shadow Raptor, jantă McNeil Dub, cauciuc Salt Pitch Mid, furca S&M Pitchfork, cuvete Shadow Corvus, pipa Shadow Chula și ghidon Primosem Scotch. Și am uitat de pedale Exposure. Cam asta este, rămâne set.